am făcut... Atât, începem cu începutul. Salutați bine la al doilea video din acest... Al doilea episod din One Block. Nervos. Și dacă vă întrebați ce s-a întâmplat... Da, s-a întâmplat. Am filmat și am apăsat pe asta și am apăsat să închid filmarea. Și am filmarea, dar nu mai pot să fac absolut nimic. Și că trebuia să încep de la capăt. Dacă vă întrebați și am picat aici, am picat acolo. Bine, nu chiar asta. Am picat într-un de la flori, știți voi? Am făcut acesta aici. Și am picat foarte mult lemn în chestul ăla, care știți voi, ăla de acolo. Și am picat lemn și frunze. Da, dar dacă eu sunt prost, nu am ce să fac. Și explicam la video că aici vreau să fac de la cu animale și nu mai vreau să le omor. Stați mă că mi-e foame. Mâncare, vreau mâncare. Cred că o să las pâinea asta cu mine. Ia chestia asta. Și aici să pun toată mâncarea. Din nou. Sac, puc, pac, ceac, moc. Uite, aș vrea să fac o linie pe aici și acolo vreau să pun doar flori, plante și asta. Da, și asta trebuie. Da, ce ai? Că nici mi-a picat nimic. Și asta care-i aici, gen, o să vă explic, asta care e, dropează, așa, nu animalele, copaci, care îmi dă frunzele și, prost de bumă, frunzele și florile și astea, natura, o să-l pun aici, că-s prost și ale din apă. Mai pe scurt, atât. Revin când e ceva interesant. Să o păstrăm pe asta sau o păstrăm? Ciucă-ciucă-ceam, bam-bam. Pentru că mai intră o și mă. Stai acolo. Momentan acolo o să pun toate animalele. Și că mă întreb. O să iau tot lemnul. Unde mereu pățesc asta? Când am lemn în mână, nu pot să pun... Când am ceva în mână, nu pot să fac nimic. Bă, să folosesc tot lemnul. Nu pentru că vreau să fac o căsuță. Nu, bă, nu vreau să fac nimic. Uite, ăsta o să... Vreau să fac atât de lemn. O să iau ăsta, să mă duc aici să fac câteva vreți. Ăsta și ăsta. Nu știu dacă o să fac ca... Bă, iară plouă mâncați aici. De ce plouă? Așa, scuze, am închis asta din greșeală. Am făcut astea pentru asta și pac. Făcut. No. Cum? Uite. Scuze. Fă. Era să zic vacă frumoasă. Bine frumos. Stai pe acolo. Stai pe acolo. În episodul... În primul episod am zis că o să fac rost de apă, da? Nu știu cum o să facem rost. Așa că...
Cred că ar trebui să ne punem pe treabă, tată. Prima dată vreau să fac casă. Că, na, până mea trebuie să fac și o casă. Și, bă, iară treabă, mă. Nu dă asta pe pula, e tine. Hai, băga mici. Așa, am să-i dai. O să fac o casă aici. Casă cât pot eu de frumoasă. Că, sincer, la cum fac eu casele, nu cred că ați văzut, dar vă speriați. Atât pot să vă zic. Că vă speriați. Vă speriați. Nu știu dacă o să mai fac videoclipuri cu asta, cu cum se numește, cu Roblox, pentru că nu cred că mai am timp. Că vreau să fac ceva pe mapa asta. Făcut aproape de toți banii. Hei, fiti, bă. Tac, tac, pac. Cred că e bine. Așa. Hai să facem casă. Primul rând, casa, tată. Aha, am uitat să fac ceva. Așa, da, tată. O să fac o casă micuță, nu mare. Nu am chef să fac proiecte gigantice, să sară ăștia în aer. Deci, mă, trebuie să fac un bloc. Așa. Păi ce e asta, mă? Ce e asta, mă? Ce-ați făcut, mă? Ce e asta, mă? Ce are asta, mă? Ce are asta, mă? Ce are, mă? Tu găina aia, mă? Dacă mai vorbești, mă? Îi tai în gâțcanul. Bă, cred că nu mai am un lemn. Nu știu dacă a fost o idee până să fac eu asta, dar cred că nu o să mai mult. Da, cred că am o idee. Tai asta. De poate n-am altă idee. Să n-am altă idee, știți? Dar cam nu stai să se fac. Yes. Așa. Și trebuiască să scot colțurile, pentru că nu o să mai am lemn, tată. Nu mai am lemn. Așa că sincer, nu mai e chiar așa pătrățoasă. Pătrășoasă. Ia și... s-a dus pe bazar. E nebunesc. Dacă pierd lemnul ăsta, eu nebunesc. Câte așa. Vreau și lemnul ăsta. Ăsta e foarte rar. O să mai fac un pic. Băia și lemn cât pot să mor. Că mai mult ca de-astea pe jos. Nu cădea. Așa.
Și acum tăiem tot copacul ăsta. Aici dacă mă întrebați de ce las, o să mă opresc un pic pentru că cred că o să se ducă, așa că opresc. Da, pentru că cred că v-am plictisit. Bye, bye! Oare vă întrebați ce am făcut? Da. Ce-am făcut? Ce-am făcut, băgămeș? Măcar am făcut casă. Nebunesc. Mai vreau lemn. Sincer, nu mai am mult lemn. Și când am lemnul ăla era de acolo, sincer. Că am lemn, că... Doamne, nu mai trebuie să fim totdeauna fericiți, că ne luăm o freză. Închid, bă, că vreau să fac și eu haitele înapoi. Bă, nu știu cum am căzut, dar îți prost de bubă. Puială! Eu încă sunt fericit, dar nu știu. Aia e tot. Trebuie să-mi fac acum tot înapoi. Măcar am aitemele mele. Nu te rog, eu dă-mi lemn. Nu cuncesc cu lemn plin de rău. Așa să fac repede asta. Bă, cred că am o idee. Sincer, am făcut de ăla acolo, dar s-o dus ăla de acolo. Asta e normal ce m-am gândit. Vreau să fac în casă pentru ce m-a spărat, am crezut că era cad. Vreau să pun de așa câteva de astea, să vedem dacă nu cade ceva. Doar atât. Cred că mor. Revin când ia ceva, că mă plictisesc până fac așa. Da, nu mi-a picat nimic. Bine, mi-a picat 2 mele. Mai am 17 de astea, dacă din nicio de asta nu-mi dă vreo unul, jur că nebunesc. Bine, bă! Am picat un de ăsta. Bă, sincer e bine. Am picat un de ăsta, așa. Dacă cad, Doamne, de ce pun eu de ăsta acolo? Mai rău și lemnul ăsta pe care l-am. Așa. Aici, în mijloc, vreau să pun un de ăsta. Să crească, că, frate, n-am niciun de ăsta. Și cred că o să fac eu să crească. Bombil. Unde e bombilul? Este! Avem primul copacel! Copacel! Hai să trecem la treabă, tată, să tăiem copacul ăsta. Opresc pentru că înțelegi eu.
Bă, cred că atât a fost și cu acest videoclip. Am mai reușit să iau încă 3 puieți, dar cred că o să iau mai mulți de aici. Uite, încă unul. Cad, vezi? Vedeți? Atât a fost și cu videoclipul acesta. Nu uitați de like, subscribe. Eu am fost David și pa și pa!